Salutare minunaților! Bine v-am regăsit la un nou episod Marca Manifest! 4 pași pentru a fi oricine vrei să fii! Cu toții suntem diferiți într-o mulțime de moduri diferite. Este important să ne prețuim propria unicitate, dar și unicitatea celorlalți oameni. Ceilalți vor face multe lucruri altfel decât tine. Le plac lucruri diferite, unii vorbesc cu un accent diferit, se sperie de alte lucruri sau, pur și simplu, consumă alt gen de mâncare. Uneori, când vedem oameni făcând ceva altfel decât noi, nu înțelegem de ce e așa. Dar chiar dacă nu înțelegem, trebuie întotdeauna să acceptăm și să fim amabili. Este normal ca alți oameni să fie diferiți de noi. De fapt, este chiar un lucru bun. Gândește-te în felul următor. Imaginează-ți că trebuie să formezi la școală o echipă de fotbal. Dacă toți ar avea aceleași abilități, toată lumea ar vrea să joace pe aceeași poziție. Asta nu ar fi prea bine, nu-i așa? O echipă de portari nu s-ar descurca să marcheze goluri, iar o echipă de atacanți nu s-ar pricepe să se apere. Pentru o echipă nemaipomenită, ai nevoie de oameni diferiți, care se pricep la lucruri diferite. Sau imaginează-ți o orchestră. Ai nevoie de tot felul de instrumente diferite ca să faci muzica să sune atât de minunat. Dacă cineva face un lucru altfel decât tine, în loc să-l judeci sau să-l critici, încearcă să-i pui întrebări ca să-l poți înțelege mai bine. Îmi amintesc că mama venea mereu să mă ia de la școală purtând un batic ca să-și acopere părul. Într-o zi, un băiat din clasa mea m-a tachinat în privința asta și m-a durut nespus. Mi-aș fi dorit ca în loc să mă necăjească, să fi venit la mine și să mă fi întrebat de ce purta mama un batic. I-aș fi explicat că îl purta datorită religiei ei, islamul, și că făcea parte dintr-o tradiție. Poate că l-ar fi ajutat să-și dea seama că fiecare om este diferit și că trebuie să accepte asta. Acceptă diferențele celorlalți oameni, fii amabil și curios și pune întrebări cu politețe, ca să-i poți înțelege mai bine pe ceilalți. Cam atât pentru astăzi, minunaților! A voastră iurită vă dă întâlnire și săptămâna viitoare! Sunteți pupați! Minunații!